Vezi că vine pe partea aia, bă! Ia uite-l, suine! Ia uite-l, bă! Ia uite-l, bă! Hoții! Hoții futu-ți pe mă! Bate-l grabule, pișam! Bă! Dai tu cu ar cu mine? Îndrăznești să faci? Nu cred că fix atunci! Bă! Nu cred! Justinel m-a două bere încoace. Din cele regi. Deci... Numărul 1, 2, 3, 4, numărul 5, numărul 6, numărul... Dă-mi o armă, hai! Bercea primarul! Bercea primarul, așa, haideți! Mașină luxoasă, femeie frumoasă, ce vreau de la viață am tot mereu. Parfumul pe mine miroase 5 zile și tot ce-am pe mine e scump rău. Mașină